Plec, Bobby, plec. Bună seara, eu sunt Trăule Sanțu Nicolae la canalul meu de pe YouTube. Ăsta e pe YouTube aici. Vom filma o 2 minute ce tâmpenii zice susținătorul apărătorului Gheorghe Dincă din vestul țării de la Oradea, Bihor. Bine, el era și în Hoia Baciu. Uite, aici este Gheorghe Dincă. Ia ascultați ce zice la... Ia, apărătorul susținătorului Gheorghe Dincă. Sumardoi numărul 1, number 1, fost deținut și mă mândresc că am făcut pușcărie pe Hnaie timp de 6 ani de zile. M-am haladit acolo, sunt mult mai șmecher și mai versat și mai smartoi și mai tupăit și mai haladit. Ăsta e Dincă. Mesajul meu este pentru Gheorghe Dincă. Gheorghe Dincă, sper că Dumnezeu să te ajute să scapi cât de curând, cât de repede. Eu, părerea mea, îl transmit. Dacă plec imediat, 2 minute filmez pe ăsta aici ce vorbește, 2 minute. Până mintea ta, Să cum zice de fete, ia. fata asta care a dispărut, păcata asta de curvă, tărfă, penală, idiotă, curva asta din imagine, curva asta, am avut-o la prietena pe Facebook și curva asta merge. Alexandra Măcișan nu-și cerea bani, mă, idiotul. Idiotă. Curva asta din Doamne, ce urât vorbește. Susținătorul lui Dincă, fii atent. că sunt fost deținut, așa m-a educat Că am auzit că îl scoate pe Dincă de la închisoare. Așa, fii România atent. care v-ați alăturat în fața casei Gheorghe Dincă, Ia. veniți cu mine parte în parte și cum vă ăsta. Da la televizor. Și cum vă împrăștiu. Ați văzut filmele alea cu zombie? Când pușcă ăsta ăștia, vă principal ăștia, pe împicați ăștia de zombie, așa vă dau, eu nu vă puș cu armă. Eu vă puș cu pumn, pe fiecare pau, ca pe popicei. Deci învață la mine, Samir Robi Pai, recidivist, Samir Robi numărul 1. Da, că închid acum. Ăsta este apărătorul susținătorului Gheorghe Dincă. Eu am postat pe YouTube aici. Eu sunt Rule Sanțu Nicolae. Asta e Tudorița Măcișanu. Ești amenințată de cretinul ăsta. Cum e de la Oradea sau de unde el se află în vestul țării. Unde am fost la Curtiș, la Bava Feroviar de frontă feroviară. CPR chiar te amenință Monica Menen cu mama lui Izei. El te amenință dementul ăsta. Care e aici susținătorul Dincă. Hai că plec acum, tată. Ăsta e canalul meu de YouTube, mă căutați pe YouTube, cum scrie aici, Râuleț Laurențiu Nicolae, pe aplicația asta YouTube. Bine, asta scrie aici Premium. Asta, Moran The Angels, aici nu mă interesează, dar de fapt muzica să o ascult. Eu mereu, acum plec, o pun pe asta și plecăm. Stau încet. Da. Închid acum. Hai, închide și treci la bucătărie și mănâncă și... Da, închid. Deci, susținătorul lui Gheorghe Dincă este ăsta de la Caracal. Uite, o înjurat pe Alexandra, o amenințat pe Tudorița, pe Luiza, Monica Melincu și asta e. Și ăsta e Nemercu de Dincă. Și asta e Alexandra Goghez care a murit la Goiești și o să mă duc eu. Eu sunt Trâuleț la televizor. Uite la Caracal am fost. Oprim aici, gata. Astea mi-s căștile mele și cola mi-o iau. Da, mănânc, gata, că plec. Da, ok. Iar eu sunt Râule Sanțu Nicolae și asta e. Cola, mi-am luat, ăsta mi avionul meu F-16 și asta e. Da, Bobby, da, hai că-ți plec să te culci. Căței, culcați-vă, noapte bună, eu sunt Râule Sanțu Nicolae. Și asta e România. Că l-a înjurat și pe Iohannis, Ministerul Afacerilor Interne, Poliția. Da, Bobby, da. Te iubesc, Măceșanu. Și Melencu, vă iubesc.